marcat în acest moment. Marius Nicolae este în poziție regulamentară. Aici însă este offside și a avut dreptate asistentul lui Augustus Constantin. Spectacol în debutul întâlnirii, am avut redutabilă. Torje, centrarea lui Torje nu este rea. A încercat pe spate să trimită Dragoș Grigore. Torje, din nou cu piciorul stâng. Gol Dinamo! Este 1-0. Marius Nicolae cred că este autorul primului gol al lui Dinamo în sezonul 2011-2012, după centrarea lui Gabi Torje. Ghionea, disperat să scoată mingea din poartă, n-a putut face mai mult și iată deschiderea scorului. Da, același asistent Sebastian Stoianov, cel care mai devreme anunțase offside, acum a ridicat fanionul și s-a îndreptat spre centrul terenului, mult mai bine plasat, și acesta este momentul în care mingea intră în poartă. 1-0 pentru Dinamo așadar din minutul 12, însă în acest moment pe teren sunt probleme. Din galeria lui Dinamo s-a aruncat cu fumigene și iată-l pe Augustus Constantin venind la masa observatorului Romică Pașcu și sfătuindu-se cu acesta. Problema nu este atât că a aterizat o petardă pe teren, deși și asta este de o gravitate excepțională, ci faptul că aproape l-a nimerit pe observatorul meciului pe Romică Pașcu. Dănciulescu acum discută, după cum vedeți, cu galeria, îi roagă pe oamenii de acolo să se calmeze. Iată gesturile prin care, prin care Dănciulescu imploră pe suporteri să se calmeze pentru a nu fi oprit meciul. Romică Pașcu are o vârstă și cred că s-a speriat destul de tare. Ne anunța înaintea meciului Mihnea Ionescu, unul dintre liderii galeriei dinamoviste, că sunt peste 1200 de suporteri lui Dinamo la acest meci, care contează ca fiind pe teren propriu pentru echipa lui Liviu Ciobotariu. Au fost acolo la marginea terenului și reprezentanții oaspeților. L-am văzut pe directorul Aurelian Băbuțan discutând cu Romică Pașcu la rândul său. Să sperăm că nu se va complica situația, nu vor escalada durețul, agitație foarte mare în careu. Oaspeții au 6 jucători acolo pentru Sorin Ghiona. Recentrarea acestuia pe colțul scurt nu atinge Bălgrădean mingea și nu... Încercând pasa decisivă pentru Dănciulescu, mingea ajunge la Marius Nicolae. Ambele vârfuri atacau, ambele vârfuri amenințau, atât Dănciulescu cât și Nicolae. Frumoasă acțiunea și a fost deviat într-adevăr șutul de Balauru. Cornerul dinamovis, mai puțin reușit de data asta. Recentrează pentru execuția lui Torje. Mingea în careu, Dănciulescu a fost păcălit de o deviere a lui Ghiona. Mingea rămâne însă la capitanul lui Dinamo. Înapoi Cătălin Munteanu cu latul și tot Ghiona respinge de acolo. A fost o fază de fotbal de sală. Asta nu era fotbal de câmp, nu, era de sală fără niciun dubiu, pentru că s-a combinat pe metru pătrat și nu s-a oprit acțiunea. Are probleme, nu este prima oară când a campionatului, vor fi cu siguranță multe. Am văzut niște execuții năpraznice și în sezonul trecut. Aduceți-vă aminte de golul din meciul cu Rapid, golul de 3-2, acea minge care Pătraș cu Torje rămâne acolo și încearcă să obțină cât se poate de mult. Momentan sunt 20 de secunde cu mingea în aceeași zonă. Se bate Torje! Nemaipomenite dueluri acolo. Selsinio acuză o lovitură cu cotul. Torje primită chiar sub ochii asistentului Florin Păun. Un alt meci important, cel dintre CFR Cluj și Gaz Metan Mediaș. Îi vedem pe dinamoviști salutându-și galeria, o galerie numeroasă care i-a susținut pe parcursul întregii partide. Dinamoviști sărbătoresc practic noua ediție de campionat cu o victorie, au 3 puncte, la fel ca și Rapidul, care a învins astăzi mai devreme. Acestea fiind zise, vă mulțumim pentru atenția cu care ați urmărit transmisiunea noastră HD. Silviu Tudor Samuilă și Adrian Cheltuitoru vă dau întâlnire pe etapa viitoare. O seară bună în continuare, la revedere, treceți pe GSP TV la Premium League.